Leu. Etalare generală pentru toți nativii zodiei Leu și pentru cei care au ascendentul în zodia Leu. Sunt Violeta Bucur și te invit să rămâi alături de mine să descoperi din cărțile de tarot ce anume, ce surprize îți oferă viitorul. Și dacă îți dorești o etalare personală, personalizată contra cost, te rog să-mi lași un mesaj în privat. Ține cont, te rog, că această etalare este una generală, așadar nu ți se vor potrivi toate mesajele. Te rog, extrage doar mesajele cu care tu rezonezi, fără a forța lucrurile. Hai să vedem ce vor să-ți transmită cărțile de tarot. Surprize, surprize, nu? Oh! Ești puțin furios sau furioasă. Da? Lei în perioada asta sunt puțin mai agitați. Traversează o perioadă agitată, de neliniște, de nehotărâre, multe griji, probleme. Cum e viața făcută? Of. Îmi vine să oftez. Muncă în echipă. În perioada asta faci treabă bună muncind în echipă. Grijile nu te lasă, dar se pare că nici tu nu le dai drumul și tu în perioada asta ți-ai pierdut încrederea în tine, ai devenit o persoană mai pesimistă, vreau să-ți dau și o veste bună. Of. E perioada, da? Perioada farmecelor. Cineva se ține de capul tău. Îți transmite gânduri negative, se duce și pe colo, pe la vrăjitoare, îți mai face și niște legături, niște farmece. Se pare că leii au perioadă de neliniște. Trio. Și am făcut mai devreme o etalare și exact aceleași lucruri ieșeau. Ieșeau farmece făcute, trio, probleme, neliniște, griji. Și mai scot o carte. Și mă opresc. Hai, dă, Doamne, să fie una bună, una pozitivă, care să le anuleze pe toate celelalte. O carte bună, Doamne Dumnezeul meu. Vin și lucruri bune către tine, da? Lucrurile se pun în mișcare, depinde foarte mult de tine, de ceea ce faci, de ceea ce urmează să faci în următoarea perioadă a vieții tale. Așadar, nu îți pierde optimismul, pentru că lucruri frumoase urmează să ți se întâmple. Și pentru că ai rămas alături de mine până la final, vreau să-ți fac o surpriză, să-și extrag un răvaș. Un răvaș pentru zodia Leu. Cineva te dorește în secret. V-am zis eu că lucruri frumoase urmează să vi se întâmple. Dragii mei, mulțumesc că ați rămas alături de mine până la final și vă îmbrățișez cu suflet.